Bună seara tuturor! În această seară voi face un ritual, un descântec pentru dragoste, pentru realizare și pentru aducerea persoanei iubitei înapoi. În această seară eu voi descânta, voi dezlega toate blestemele, toate farmecele și făcăturile pentru toți clienții mei ce sunt la mine în lucrare, în descântecele mele, le vă pot ajuta prin descântecele mele și prin leacurile mele și toate persoanele care aveți probleme în căsătorie, în dragoste, în fericire, mă puteți contacta la numărul afișat. Dacă doriți o verificare în cărți mai îndetaliată, mă puteți contacta. Eu vă spun trecutul, prezentul și viitorul. Chiar vă pot oferi descântece și ritualuri, cele mai puternice descântece și ritualuri. Sunt o vrăjitoare cu puteri magici care vă pot ajuta împreună. Vă pot dezlega cununii ce aveți legate, farmece și blesteme ce sunt date și aruncate. Eu vă pot ajuta prin descântecele mele și prin leacurile mele știute și descântate doar de mine. Și toți clienții mei ce sunt la mine în lucrare, eu în această seară le voi descânta, le voi dezlega de toate blestemele și toate farmecele ce sunt date și aruncate. Pentru Andreea, să rămână ea curată, luminată ca flacărea de mere, ca pâinea în încăpere. Pentru Daniela, din America, cum arde focul, așa să ardă răul și blestemul. Cum arde focul, așa să ardă răul și blestemul, din corpul ei, din trupul ei, ca ea să fie împreunată și de farmece dezlegată pentru tot restul vieții. Doamne ajută, Doamne ajută! Pentru Cătălina, să rămână ea curată, luminată, argintată în știrea Maicii Domnului dată. Pentru Marian, din Germania, să rămână curat, luminat, ca flacărea de mere, ca pâinea în încăpere. Cum să lipește ceara de mâini și merea de gură, așa să lipească dragostea lui, fericirea lui, de dragostea lui Maria, să fie împreunați și de farmece dezlegați. Doamne ajută, așa să fie. Cum să lipește ceara de mâini și merea de gură, așa să lipească dragostea, răufăcătura și trimisătura. Pentru toate persoanele care aveți probleme în căsătorie, aveți familie dezbinate, nu vă merge bine de la un timp de vreme, trebuie să faceți în felul următor: o ață albă legată la 3 noduri. La fiecare nod vă puneți câte o dorință, o legați pe un măr, îl mânjiți cu un pic de mere de albină, cum este merea de dulce, așa să fie dulce dragostea voastră și căsătoria voastră. Să rămâneți curați, luminați, argintați în știrea Maicii Domnului dați, nu pe o zi și nu pe două și pe toată viața. Doamne ajută, tu răule, tu blestemule, să te duci și să le aduci dragoste curată, fericire adevărată până la viață de moarte. Doamne ajută! Ești răule, ești farmecule, ești urâtule din trupul lor, din soarta lor, din corpul lor, ca ei să rămână curați, luminați, argintați în știrea Maicii Domnului dați. Cum să potolește vântul cu pământul, soarele pe cer, focul din cuptor, așa să potolească rău, făcătura, trimisătura, ce este dată și aruncată în corpul lui Daniela, în corpul lui Maria, să rămână ei curați, argintați, în știrea Maicii Domnului dați. Doamne ajută!